Eu simt lipsa ortodoxiei fiind în state, eu sunt din California, și acolo nu avem tradiția și cultura asta a ortodoxiei cum o avem în țară. Și vin aici ca să, într-un fel, dacă pot spune, să mă reconectez și să îmi reîncarc bateriile, dacă pot spune, spirituale, ca odată ce mă întorc înapoi în state să mă simt un pic mai bine așa duhovnicește. Pentru fiecare Sfântă Liturghie, Dumnezeu își alege pe creștinii săi care să participe. Deci Dumnezeu se îngrijește pentru fiecare Sfântă Liturghie și îi atrage. Și azi de multe ori și biserică. Astăzi a spus niște aleși. Pe Dumnezeu v-a ales. Și acolo îi extindem. Dacă pentru fiecare Sfântă Liturghie și pentru seara aceasta Dumnezeu v-a ales ca să și pentru pelerinajul în România, Dumnezeu v-a ales. Ștefane voievod, roagă pe Hristos Dumnezeu să ne izbăvească din nevoi și din necazuri. Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart. Most holy birth giver of God, have mercy on us. Faptul că am doi copii care vin în tabere și văd schimbările în ei, asta m-a determinat să continui cu taberele și am observat seriozitatea cu care privesc problemele sufletești, duhovnicești, importanța care o dau rugăciunilor, importanța care o dau prietenilor de când venim în România și de când au avut contact cu taberele ortodoxe, că am făcut și acolo tabere înainte să venim aici, am văzut că sunt foarte selective la a-și alege prietenii. România este cultura mea, este copilăria mea, deci mă bucur mereu când vin aici. Pentru mine a fost o mare bucurie și mă bucur că am împlinit ceea ce vreau să împlinesc. Pentru mine România la început însemna o complet altă lume în care nu înțelegeam istoria. N-am fost, cred că prima dată am venit când aveam 11 ani și nu știam rudele, nu știam istoria, nu cunoșteam cultura foarte bine. În afară de credința nu mă regăseam în niciun loc aici și a devenit un loc în care mă regăsesc cel mai mult. Oamenii pe stradă, duhul care iau oamenii, credința s-a întărit și mai mult, mă înțeleg și mai bine. Și este un loc în care înțeleg de unde am venit și încerc să înțeleg de ce am venit. România este acasă pentru mine și mă întorc de fiecare dată cu drag și plec foarte greu, dar e frumos că plec, că după aia rămân cu dorul de a mă întoarce. Eu mă întorc în România pentru că aici simt că sunt cu adevărat eu. Nu sunt o altă versiune sau diluată. Aici sunt cea mai autentică. Aici îmi regăsesc și eu rădăcinile mele și în cultura românească, dar și în a fi ortodox. Bineînțeles că în România este mult mai multă ortodoxie decât în oricare oraș din Statele Unite. În Statele Unite, unde trăiesc, majoritatea oamenilor nici nu știu de ortodoxie. Și ca să descoper ortodoxia mai bine, ar fi mai bine să mă mut aici. Revin în România fiindcă îmi place foarte mult și simt că mă regăsesc. Asta e țara strămoșilor mei, părinților mei și aici toată lumea vorbește limba mamei mele și tatălui meu și asta simt că îmi dă o mare bucurie, e un mare dar să fii aici și să-mi văd familia și să vizitez tot pământul pe aici, e o frumusețe. Noi trăim într-un mediu foarte diferit acolo în Nord America, iar întorcându-ne în România și mai ales la Mănăstirea Putna, cumva ne reîncărcăm bateriile duhovnicești și emoționale și tot așa, ca să putem rezista acolo. Că este un mediu diferit și altfel nu rezistăm, așa că aici luăm cât putem din acest loc când suntem aici și întoarcem mai buni, mai frumoși.
Acolo unde eu locuiesc, ortodoxia e prezentă, deci avem și în cele două orașe unde am locuit am avut comunități și aș zice că este așa un pic poate mai flexibilă. Simt că preoții de acolo s-au adaptat un pic la tinerii de acolo, adică la noi, dacă care trăim realitatea influenței sociale și culturale și aș zice că simt așa un pic că ortodoxia de acolo se adaptează mult ca să ne vorbească și nouă, nu numai părinților noștri, dar și nouă tinerilor. Este foarte mult de folos, fiindcă aici ascultăm cuvinte de înțelepciune de la părinți care ne ajută în viața noastră și ne limpezesc mintea ca să înțelegem ortodoxia mai bine. Și asta ne apropie și mai mult de cultura noastră. Nu este deloc un timp pierdut. Am întâlnit, mai ales fiind aici la mănăstire, la ascultare, am întâlnit mulți băieți care sunt la teologie, la Iași și am și fost anul trecut până la Sfânta Parascheva cu un băiat, încă păstrez legătura cu el și foarte mult tineret care a găsit aici și cu care încă mai țin legătura. Eu cred că expediția care am avut acum e foarte bine în sufletul meu, pentru că am noul experiențe când mă duc la mănăstiri sau când mă duc să văd biserici care n-am văzut niciodată sau cu orfanii, să socializez cu copii care n-am realizat că pot să am așa experiențe și e foarte, nu știu, bun pentru sufletul meu și e special când ai și prieteni din America să vină cu tine și să ai o experiență cu grupul. Pentru cineva din România pare un lucru foarte mărunt să ai un duhovnic. Pentru noi care locuim în diaspora, a afla un duhovnic că duhovnicul în final este doctorul sufletului tău și a afla acel doctor cel mai bun pentru sufletul tău e o mare problemă. De multe ori călătorești ore întregi să ajungi la o biserică unde este un duhovnic bun. Sunt foarte atinsă să văd tineri, unii mai mici ca mine, alții mai mari, care au o căutare așa interioară și o căutare lăuntrică și e o bucurie când îi văd cum pun întrebări, când îi văd că sunt hrăniți, că se duc în lăuntrul lor și caută. Și e și frumos, fiindcă pun foarte multe întrebări unii cu alții. Cum ți s-a părut? Ce te-a hrănit? Cum te simți? Și așa, nu știu, o grijă unii pentru alții și asta mă bucură foarte mult. Sunt multe lucruri frumoase și multe lucruri pe care le putem învăța de la cei din Occident, mai ales unde suntem noi. Le putem aduce aici să înfrumusețim și mai mult țara noastră. De exemplu, acolo este o ordine mai peste tot. Lucrările sunt foarte bine organizate, puse la punct, oamenii foarte politicoși, care din păcate nu e neapărat așa la noi în țară. Așa că societatea este într-un anumit fel una bună și de la care putem învăța multe lucruri frumoase, însă totuși parcă îi lipsește ceva acolo, sau măcar așa simt eu și așa au spus și prietenii mei, părinții mei și mulți alții, că parcă lipsește totuși ceva acolo și acel ceva, deși poate nu știm ce este exact, aici îl simțim și aici îl găsim. Și e esențial acest ceva și dacă îl găsim și îl punctăm, foarte bine. Pentru un român care n-a fost niciodată în România, eu sugerez să meargă în o tabără, cum avem noi. Nu neapărat, nu trebuie să fie cu tabăra noastră, dar ceva de genul. N-ai cum să nu te îndrăgostești de țara noastră. Bineînțeles, orice loc are și lucruri frumoase și lucruri mai puțin frumoase, dar e foarte greu să fie o perspectivă echilibrată când auzi numai lucrurile urâte și numai alea se spun mai departe. Și atunci invit pe oricare român din diaspora, din străinătate, care ar vrea să vadă o Românie mai echilibrată, să vină să vadă și ce e frumos. E o mare bucurie când ajung înapoi acasă și mă sună ori un tată, ori o mamă, părinților și îmi mulțumesc mie pentru ce am făcut, ceea ce eu încerc să le spun că lucrarea nu este a mea. Lucrarea este a Bunului Dumnezeu, eu sunt doar o unaltă.
Eu m-am născut în Statele Unite, deci când mă întorc acolo ar trebui să-mi vină natural, să-mi fie firesc. Și într-un fel îmi este, dar gândul îmi rămâne aici. Deci imediat intru înapoi în ritm, merg la școală, merg cu trenul, văd colegii de acolo, dar simt că nu mai am o parte de mine și că nu mă identific foarte bine. Și tot timpul plecarea e jale, să spun, nu spune destul dacă zic că e jale, dar și mai ales că familia este aici, cum este la Putna, aici este Părinte Duhovnic, aici mă inspir și vreau să fiu mai bună și ca persoană, dar și ca ființa lui Dumnezeu. Plec înapoi aș spune, cu două gânduri. Un gând dacă ajută Dumnezeu să mă întorc, dacă ajută Dumnezeu și vara viitoare, și cu al doilea gând de o rugăciune, dacă pot spune, de a nu pierde ceea ce am dobândit aici, de a menține și a păstra cât se poate acolo în state, fiind ceea ce am dobândit aici, ceea ce mi-a dăruit Dumnezeu de fapt. Noi ca părinți trebuie să fim conștienți și să îi expunem la lucrurile frumoase și lucrurile care le sunt de folos sufletesc în mod special. Să punem priorități nu pe partea materială, ci pe partea duhovnicească, partea sufletească. Acolo este câștigul.